Bun venit pe canalul Tarot Lovers pentru ascendent lună soare în Capricorn. Bun venit aici unde misterul întâlnește intuiția, iar magia se împletește cu destinul. Aici fiecare etalare este o călătorie spre tine, spre intuiția ta și spre claritatea de care ai nevoie. Dacă îți dorești ghidare, inspirație sau pur și simplu un moment magic, ești exact unde trebuie. Nu uita să te abonezi, să activezi clopoțelul dacă simți că rezonezi. Iar la sfârșitul acestei etalări aveți un bonus. Să vedem, poate se deschid cărțile și cade. Avem Cavalerul de cupe. Deci, magia cărților începe acum. Cavalerul de cupe poate fi creativitatea voastră, poate fi ceva la care vă gândiți constant să faceți sau poate să scoateți un profit financiar, poate fi o aventură amoroasă pentru că acest cavaler are această cupă de dragoste, dar vedeți că peștii pe care îi aveți aici nu sunt tocmai cei mai primitori. Adică întotdeauna ne spune să fim atenți. Direcțiile sunt opuse, dar acești pești înțeapă. 8 de bâte. Fie așteptați noutăți, fie poate vă faceți niște planuri să plecați într-o călătorie. Iar aici cu siguranță sunt niște oportunități semnificative și pentru unii dintre voi ar ține poate de lumea artei, pentru că aveți creativitate, sau poate o melodie romantică, ceva care ascultați, vă aduce mai multe idei. Și avem și asul de cupe. Vedeți, aici este o nouă dragoste. Ia uitați-vă diferența dintre cei doi pești. Total diferit, iar aici vă poartă noroc. Deci, o semnificație aparte în ceea ce aveți în dragoste, creativitate. Ok, cu siguranță sunt noi oportunități aici, dar e posibil în același timp să fii interesați și de divertisment sau anumite activități. Poate dansezi, poate faci ceva care îi face pe oameni să fie fericiți. Cu 8 de bâte e posibil să faci o călătorie. Echilibru este cartea Săgetătorului, guvernat de Jupiter. Posibil pentru unii dintre voi poate să fie un pelerinaj. Eremitul, planuri de a merge poate într-o călătorie, și eremitul ține de bătrâni, de ceva de cineva cu care vă consultați sau poate singurătatea pe care vă doriți pentru a fi într-un loc, pentru a medita, să zicem. Treiul acesta de bâte este de fapt planul pe care îl faceți. Lumea poate este o călătorie internațională, iar aici cu 2 de cupe, tinerii căsătoriți, poate merg într-o călătorie, iar cei necăsătoriți, poate că e momentul să se facă o cerere în căsătorie. 4 de spade, liniște și pace. Deci cu siguranță aici pot fi și noi aventuri amoroase. Pentru cei căsătoriți trebuie să rămâi loială relației tale conjugale.
pentru că este extrem de important pentru bunăstarea voastră. Nu uitați că energia feminină din casă, odată ce este înșelată, nu numai vă auto-înșelați, voi trebuie să înțelegeți în masă, în special bărbații, că în momentul în care aveți o soție, soția respectivă devine Venus în casă. Și ea este cea care vă aduce noroc la bani. Dacă energia masculină nu respectă feminitatea, nu îi dă confortul respectiv și ține strâns să nu scape ceva, atunci să știți că nu va merge nimic în casa respectivă. Pentru că feminitatea este Shakti, este mama pământ. Și odată ce nu respecti, atunci nu vei avea nimic și vei pierde totul. Un bunic spunea că compara femeia cu un ou care trebuie să-l protejezi, că odată ce s-a spart, dacă s-a spart, l-ai pierdut. Așa este poate și în viața reală. Am dat un exemplu, de fapt. Ce aveți aici? Asul de spade, Hierofantul, da, posibil să mergeți într-un pelerinaj aici, o călătorie, carul, și aveți și 6 de spade, o relocare, o călătorie, ceva la care iertați, un pic cam greu să mergeți, este energia voastră, dar posibil, da, să faceți o călătorie, dar poate nu este neapărat în străinătate, este într-un loc sfânt, undeva aproape de voi. Pentru că acest car are de-a face cu călătorii scurte. Asul de spade este ceva la care vă implicați, dar nu o discutați. Iar aici vă spune să aveți grijă de tot ceea ce spuneți. Vom clarifica cărțile și nu înainte de toate să vedem în relații sau parteneriate ce aveți. Sfatul, ce trebuie să știți, și veți fi atenți la numere. Vrea să iasă și cartea aceasta, deci o voi lăsa. Și haideți să vedem aici ce avem pentru voi, ce vrea să ne spună. Arta sau cineva care apare în viața voastră. 9 de monede este dorința voastră, fiți foarte atenți cum vă formulați dorințele, pentru că aici este o nouă dragoste. Moartea este o transformare, dar este și o situație în care voi trebuie să închideți o ușă pentru a lăsa ușa deschisă către altceva. Deci, este favorabil de a întâlni pe cineva, dar trebuie să închideți ceva. Și să nu vă eschivați sau să găsiți, de fapt, un motiv. Ce vrea să-mi spună moartea? A căzut o carte și este carul. Carul are de-a face cu cineva dintr-o altă cultură, total diferit. Luna vă duce în eroare. Deci mare atenție cu cine vă veți întâlni,
verificați, vedeți, pentru că aici există ceva. În primul rând avem energia racului cu carul, care iarăși este luna, iar moartea este, de fapt, în astrologia vedică, este guvernată de Marte și Ketu, nodul sud, pentru că moartea reprezintă Scorpionul. Și atunci când avem de-a face cu Scorpionul și mai ales Luna și Ketu, da? Luna și Ketu, de fapt, îți alterează mâncarea, laptele sau te poți îmbolnăvi din cauza unei mâncări alterate. Până aici e bun. Încă ceva este Marte și Ketu. Ketu poate fi un câine, pentru că aici aveți nebunul. Poate că veți găsi un cățel pe stradă, unii dintre voi. Odată ce ați luat un cățel de pe stradă să-l îngrijiți, planurile voastre merg linie. Excelent! Deci, cred că cineva mă întrebase într-un comentariu ce înseamnă moartea în tarot. Moartea are multe semnificații, dar cel mai important este că se încheie ceva. Nu înseamnă neapărat moartea unei persoane, nu. Trebuie să vă gândiți că moartea de fapt este semnul zodiacal al Scorpionului și în momentul în care voi cunoașteți Scorpionul, de cine este guvernat, cum se manifestă, depinde și în momentul în citirii ce timp favorabil este, atunci cu siguranță, și asta pentru fiecare individual în parte, ceea ce eu acopăr aici este ceva general, dar cu siguranță va fi ceva extraordinar, o schimbare extraordinară aici. Iar cei care într-adevăr aveți probleme de sănătate, ca să vedeți cum merge, moartea este tensiunea sângelui. Ketu este o tensiune, combinați, o tensiune a sângelui scăzută. Și atunci ai probleme exact în casa a patra, unde este pieptul, adică inima. Și avem racul. Deci cei care vreți să alergați, să faceți exerciții fizice, pentru că Scorpionul este și Marte, vă rog să fiți atenți, pentru că poate unii dintre voi chiar aveți probleme cu inima. Nu trebuie să vedeți numai tarotul, vedeți ce înseamnă și cum e, ce vrea să-ți explice și ce încearcă să-ți spună. Și niciodată să nu vedeți lucrurile spre rău, pentru că tarotul nu minte. Tarotul vrea doar pur și simplu să-ți arate calea. Aici avem 2 de spade. Posibil să vă puneți în minte unde veți merge. Este ca și cum încercați să mergeți în 2 locuri să vizitați. Acum depinde de voi, dar aici vă spune că trebuie să cercetați, trebuie să vedeți un loc anume unde doriți să mergeți. Dacă este în funcție de munca voastră, nu cred că se va face o schimbare. Da. Iar aici este spânzuratul, sacrificiul. Nu vă sacrificați pentru nimeni. Sau nu donați în așa fel încât să aveți impresia că vă cumpărați, știu eu, spiritualitatea sau... Nu. Atât cât se poate și atât cum se poate, da? 9 de spade.
parcă vă aduce un stres anume dacă eventual vreți să mergeți într-o călătorie. 7 de monede, pentru că aveți nevoie de bani. 4 de spade este o liniște spirituală și 2 de cupe, 6 de bâte. Nebunul și asul de bâte. Iar aici avem împăratul. Este o relație bună cu șefii voștri, deci nu se întrevede nimic. Este un succes și o recunoaștere. Și cu siguranță aici avem de-a face cu ceva la care va aduce un succes extrem de mare. Pentru că l-aveți și aici, iar aici nebunul de 2 ori vă spune din start că este ceva copilăresc. Vedeți cum se repetă? Uneori cărțile se repetă pentru a ne da mesajul respectiv. Și aici vă spune din start că voi sunteți, că aveți recunoaștere, dar trebuie să vedeți cum și în ce fel. În plus, 8-ul acesta de bâte vă poate ajuta online, media. Și aici simt că totul vine în această perioadă, tot ce ați făcut luna trecută, să zicem, abia acum vine, în această perioadă vine tot ceea ce ați realizat și ca bănuți. Noul acesta de cupe este o energie extraordinar de frumoasă pentru că este dorința voastră. Faceți ceva care iubiți. Aveți un talent anume și nu-l folosiți. E o libertate care vi se oferă și pe care o puteți folosi. Haideți să vedem aici ce avem. Decepție. Ia uitați, unde este moartea? Încheierea unei relații pentru a merge mai departe, pentru că ceva este fals. Ce spuneam de acest cavaler care înțeapă? Descoperi niște minciuni. Iar aici aveți engagement. Deci, dacă vrei într-adevăr să ai pe cineva în viața ta care te merită și care va fi alături de tine, mai întâi de toate trebuie să dai la o parte minciuna, să dai la o parte aparența sau pe cineva din viața ta, să închizi acel capitol care s-a consumat pentru a avea o relație normală. Asta e. Sfatul. Numărul 44. Te gândești la ce ar putea să faci, dar vedeți voi, este imaginea lui Saturn. Cum aveți lumea aici și este de fapt Saturn în forma 8-ului respectiv. Să te gândești cum poți să revii. Poate vă spune ceva, numărul 44, aici aveți Chop Wood, 42, 6, care este Venus, și 24, 6 din nou, Time for a Nap. Deci, creativitate, cu siguranță, ceva la care veți lucra, aveți un talent anume. Poate unii dintre voi vă place să gravați lemnul. Poate unii dintre voi vă place sculptura, chiar a lemnului. De ce? Pentru că aveți lemnul aici. Dar pentru unii dintre voi poate fi chiar o artă a metalului. Pentru că metalul aveți prin Saturn. Deci, vedeți despre ce este vorba și posibil pe data de 24 să fie o dată importantă pentru voi.
Pentru că aici este fie o odihnă, fie ceva la care vă destindeți. Luați o pauză. Iar acum vă rog să vă puneți o întrebare, pentru că este bonusul, să vedem ce vrea să vă spună. 3 de bute, planul unei călătorii pentru unii, roata, Jupiter, un nou început, o călătorie poate undeva unde nu ați mai fost sau e o cultură total diferită, 9 de bute, turnul, 10 de bute, lumea și regele de spade. Foarte interesantă etalarea voastră. Și 6 de monede. Știți ce îmi spune, de fapt, etalarea asta? Că e posibil pentru unii dintre voi să aveți un progres în afaceri. Dar cum veți avea progresul în afaceri? Faptul că vor fi blocate niște afaceri, poate altora, sau genul de afacere, pentru voi vă facilitează și vă va merge bine. Deci ceva ce îi blochează pe alții, o afacere care este blocată, pe voi vă aduce, vă propulsează. Adică vă avantajează în același timp. Aveți succes. Un succes extraordinar de bun. 4 de bute, 3 de cupe și judecata. Deci e un fel de revenire a voastră. Deci să zicem că se închide o brutărie în sat. Dau un exemplu. Și voi ați început să faceți covrigi, să faceți pâine și să dați la vecini și să coaceți la cuptor mare. Blocajul acela al acelei afaceri vă aduce vouă beneficii. Deci am dat un exemplu, voi vedeți despre ce este vorba. Dar în același moment simt să spun că rivalii e un fel de a se căina pentru că voi le-ați luat jobul. Nu, e calitatea produselor voastre sau calitatea muncii pe care o faci. Genul acesta va fi. Chiar aștept mesajele voastre pentru că e un mesaj extraordinar și e o întoarcere de roată. Și aici este extindere, deci o surpriză, ceva care îi blochează pe ceilalți, îi dărâmă pe ceilalți, vă oferă bani. Și un câștig financiar foarte bun. Nu uita să te abonezi, să activezi clopoțelul dacă simți că rezonezi. Mulțumesc, la revedere!